Ei, nu, băi, nici sâmbătă nu mai lucrezi. Normal. Eu nici nu mai lucrez sâmbătă. Da, de obicei. Ajung. Două pe aia la două. Este mai e una, două pe aia la două. Mai dai și la gol. Tu ai uitat că ai plecat la 12. Ce mă frumos. Nu vrea. Ceva să ardă, altul nu. Mai am zis, dacă nu ce măi? Hai băieții! Mă, ai găsit să capișon. Nu spăr. Care nu ești pe târziu? Eu am plecat la 1:30 de acolo și nu era la voarul aia. Și am vorbit-o cu miliție. Care e? La 10. Eu la 1:30 am plecat. Eu la 1:30 am plecat de acolo. Și aia miliția am plecat și nu era. Da, băiat, l-ai cumpărat și consolele la el. Și eu pe ăla să monteze că eram inversat. Păi n-am devenit frate nici la că te-am zis cealaltă cumpărele și cu care stai vierea, gata aia cu electricatul. Mai n-am peste capul toată. Da, frate, 9 ore, frate, la 9:30 e. De la 7 la 9:30 sunt programate. Ți-am zis de ce este la acolo, nu le-ai. Toată ăsta e timp. 28. Alea 2 ore. O dată jumătate de oră. Da și 12. Haide, haide! Haide, mă! Bravo, bravo! Haide, mai atent! Băi, Johnny! Corner, mă! Păi n-a fost, mă, corner! L-a lovit pe marocanul. A dat în portar și în portar a venit în el. Să mai dă! Fumul ăla de ce vedem. Bravo! Bravo, Mihaiță, bravo, așa! Anule, mai sus! Băi, Davide! Hai, dă-i-o! Și încă o dată! Bine așa, du-te, David! Bravo! Bine, David, hai să ne așezăm! Ia, bă, mingea! Hai, hai! Hai și noi cu sprint! Hai! Tu, David! Bine, bine! Bravo, bravo, bravo! Oh! Bravo, bine, bravo, Mihai! Din sărăcia asta de plastic de rău.
Hai dăm! Davide! Hei! Lungă linie! Ajunge mai în centru, David! Hai, pun-o jos, bravo! Pas acum! Haide, Nico! Nu, nu așa. Bravo, bă, bravo, hai! Da, să joacă aici mingea, care eu trebuie să fii! Fără faul! Hai, ajută-l, nu ieși! Hei! Nu așa, Mihai. Ba da, e bine, e bine, e bine! I-a rupt atacul, dacă... Hai mai sus, hai mai Bine, sus! bine, faul tactic, bun. Cristi, treci. Dacă nu te iau sus, treci acolo. Și înapoi, înapoi, bun! Calm, Ianis! Tot cu el, măcar. Bun, n-a ieșit, joacă! Urcă! Cu dreptul, Bogdan. Băi, Bogdane, te încurcă dreptul? Maru, ce? Hai, mă, hai. Haide, urcă! Atent! Vezi că vine? Băi! Băi! Mă, Andrei, mă, fii atent! Băi, Andrei, nu te mai grăbi! Hai, David, urcă! De ce s-a întins el jos? Păi nu, a alunecat. A călcat. A alunecat. Nu te mai grăbi! A alunecat când a vrut să dea în ea. Ăla cu față. Urcă! Întotdeauna trebuie să vină ăla cu față. Nu așa, Ianis, cu genunchiul. Stai, bă, lângă om! Deci, la locul tău! Nu mă intră că-ți dă vreo minge de aia de... E bun, mă, e? Jambieri? Da. A fost, nu? Eu l-am pe cei mai mici. Pe cei mai mici, am 26, 25. Eu nu mi-a zis mari, dacă mă duc acolo. Ce-am făcut aia la... Ce dracu era? Da, băiari! Ce-am intrat de una șile. Ce a răzut, că de la Sănătate. Dar noroc cu Ștefan, că... Dacă el plecase în pănă, nu găsise. Nu vă mai grăbiți! Total. Hai înapoi! Calm! Da, rândul cu el, aceea! Sare mingea din... Unde ai vrut? Da! Nimeni, dar tu mai calm, nimeni! Sare mingea din terenul ăsta ca din... Acolo de aici, așa! Hai! Bravo, țin! Mai repede! Urcă! Dă-i! Bine, bă, Mihaiță! Tu, Bogdane! Tu dai, Eric! Hai, om! Bravo, el! Este, băi! Bravo! Offside! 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 Nu tu! Marocanul! Marocani, ai grijă, mă, la offside! Hai, hai! Hai, n-are nimic! Ia uite, Ani! Mamă! N-am mai fost Bravo! Bravo! Bravo, Iani!
Bravo, bă, Bogdane, hai, mai atenți! Mai bine dădeai tu din primul. Bine, Ianis, bine! Tu, Lucas! Tu, la față! Tu, Vlad! Nu mai pune mâna pe el, Vlad! Bine, bravo, Mihăiță, bravo! E Mihai, Haide, față! Tu, Vlad, tu! unde? Pressing cu Vlad, nu lăsa! Mai are! Hai, strânge zonele! Ajută-o! Bravo, Luca! Dă-i! Ah. Hai, pune jos! Bravo! Bravo! Vine, vine! Te-ai dus, Marucane! Hai, Marucane! Hai, ajută-l, ajută-l unul! Bravo, Marucane, bravo! Luca! Bun! Te joc cu contra. Hai, da, da! Câștigă cine dă... Joacă, joacă! Cine pasează cel mai bine. România, mă, ții prea mult! Corner, corner, corner! Corner, corner, sigur! Nimic, dați-vă Alex! Da, da. Vlad! Vlad! Vino aici, că n-are viteză! Acolo! Aceea! M-a terminat să Hai, pe post, hai. Coboară, Davi, mai repede, Davi. Coborâți la dușă. Coboară la jumate, Davi. Go! Nimic, hai la joc! Davide, ce ce? Ia de aici, atât, du-te cu balul prin cameră. Du peste, David, pleacă Bogdan! Vezi că vine? Pas! Pas, că o pierzi! Joacă că n-a dat nimic! Hai, coborâți. Atent acolo, strânge la oameni! Nimic, nimic, joacă, joacă! Nimic, nimic! Aude poartă, boss. A fost mingea. Bravo, Neri, te ajut, la loc! Bravo! Nu cerși că nu merge, a fost minge. A dat în minge, clar. În minge și din minge s-a lovit de... Așa, oameni, bravo! Da, Iega, bravo! Hai, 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 hai! Elisei, du-te partea la... Atent la poartă! Denis, ai omul în spate. Păi, trebuia să nu deși și 8. Hai. Hai, mă, luat! Sunteți prea mulți acolo! Bravo, bă, haide! Bravo, Luca! Bine, Denis! Bravo, Denis!
Ei, Lucat! Lucat, coboară, băi! Hai, atent! Hai! Haide, mă, campion! Tu, marocane! Hai! Gata! Haide, dă-o! Fața! Hai! Tu, Bogdan, tu, Bogdan! Nu e pentru Nico. Nu pentru Nico. Era în offside, Nico. Ba da, Nico era în offside 2 metri. Ca fața nu era trecut de jumatea terenului. Oleo, oleo, de aici era offside. Spun eu 100%. Nu, dacă era cu Nico din prima când a dat drumul la pasă. Dacă Nico punea piciorul pe ea, era offside. Haide, Elise! Păi, mă, nea, bă, o ții la picior, bă, frate, aveți impresia că... Hai, hai, înapoi! Uite, nu se mișcă, frate. Fii atent. Stau. Tu, Iani! Tu, calm și dă-o! Nu mai Ianise, ușor, respire, Ianise! Bravo, mă, așa se joacă. Așa se joacă! Du-te, I-a dat-o de la moară. Oprinde-mă. Nu, i-a dat-o tare. I-a dat-o tare. A fost șut, Prea tare, bă, prea tare! a fost șut, nu pasă. Prea tare, prea moale. Lasă-o așa, Cipri, crezi că el a vrut? N-a vrut, îți dai seama că a vrut să o dea bine, dar asta e normal. Niciun nu vrea să greșească. Vezi că vine! Mai era, faci cu Ianic. Lasă-l, Ianise, lasă, ușor! Haide, hai mai sus, Luca! Vezi că ești cam sus! Hai, Mihai, Dă-i-o. deschide. Lega în spatele tău. Mai tare! Hai, bă! Bogdane! Fii atent, Bogi! Nu mai plângeți, bă, că nu vine mingea înapoi. Fii atent! Că a dat Crezi că nu mai ajunge mingea la el? Băi, și bun, dacă ne ajunge, facem asta, ne tăvălim pe jos. Bă, Nu te mai dacă întoarce erai cu... atent, erai liber cu ea în poartă. Lasă figurile. Trebuie să strigăm noi cu toate la mine. Dar n-ai voie să te întorci cu spatele la minge niciodată. Hai, Mihai. Mihai, să du-te pe acolo. Și ăla, Bravo, bravo! Bine, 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 Mihai! Hai, hai să o dăm drum, să pasezi până la dreapta. N-ai unde. Acum mergi! mai și încerc. E încercat cu portarul ăsta. Dau minge? Luca! Luca, te spui! A luat-o cineva mingea aia la altul? Da. Băi, bă, mergi! Urcă, Eric, mergi! Așa! Tu, Darius! Dă-i-nea, dă-i-nea, dă-i-nea! Hai, ajută-l, ești cu pas! Bun așa! Hai, Hai, răducule! Tu, Bogdanele! Bravo, Bogdan! strângem aici. Răducule, tot! Nu, strânge aici, aici. Bravo, Diego! Hai, Diego. Cristina era pe tuș. Hai, băi, Denise! Vezi că era Cristinel pe tușă și dădea peste el, ai grijă. Să intri. Nu lăsa! Bravo, Denis! Bravo! Băi, nu poate să treacă de atâția, mă! Și tot nu a strâns. Vedeți că rămâne singur acolo. Hai, pe loc, hai! Vedeți că nu a strâns acolo. A rămas acolo pe partea aia. Calm, calm! Du-te! Bine! Ah. Bogdane, alergă, mă! Bă, te oprești din alergare, băi, Bogdane! N-are nimic, e bine așa. Ia uite! Uite, nu-i atent, bă, frate. Chiar nu-i atent. Hai, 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 nu lăsa! Calm, calm, hai ne întoarcem, hai ne întoarcem! Tu calm, calm! Hai, stai pe loc! Atât, acum răducule, ușor în el! Dă-i-o, acum dă-i-o!
Acum dă-i-o! Un dribbling și pas! Ia uite! Bravo, Davide! Ianise! Aruncă-mă cu ea! Dacă o greșești aici, e jale. Așa a făcut-o rândul trecut. Dar e principiul. Ai făcut un dribbling, al doilea e pasul imediat. Nu ții de minge. Atent, Eric! Bravo, Eric! Bravo! Hai! Hai, Luca! Deschide, David! Hai tu stânge! Hai în centru! Hai! Este, bă! Bine, marocane! Ala e, bravo! Bravo, a dat-o bine, Bravo, băi! la 3 inci, trebuia să dă aici. Hai, nimic! Atent în poartă! Hai, hai, peste ei, peste ei! Nu iese, nu iese de acolo, nu iese de acolo! Mai sus, Bogdan. Lângă Zecar, David. Eu, Eric, în ei! Eric! Urcă ușor în ei! Hai acum, haide, haide, sus! Bună la jos! A încercat, n-a putut. Bravo, bravo! Bravo, pas! Și pas! Mamă! Mihai! Pas aici, pas! Mai încercăm! Prea departe de acolo, Mihai! Era David, era Bogdan liber. N-aveau marcaj, David n-avea deloc marcaj. Bogdan era mai aproape de ăla, dar David n-avea deloc. Calm, înapoi! Dă-o acasă, așa! David, mai departe, trage mai marginea, David! Așa! În tușă, în tușă, în tușă. Nu mai aglomera centrul ăla! Pauză de apă, David. Haideți aici! Bofti, schimbă partea! Nu, că e aceeași reprișă. Ei, și aia, dacă nu știu, dar nu se ducea după ea. Dar avea timp să se ducă singur cu ea acolo, nu deranja Da, alergat, frate, înțelegi că e de alergat? Ce e de alergat? Păi ea nu ies deloc după tine și tu aici. Dar el nu s-a mai uitat după minge, măi, nu s-a mai uitat după minge. Cine știa că nu? Deci odată nu m-am întors cu spatele la Bă, dacă nu faci figurile astea cât e mingea în joc, nu să săși în sus. Ce-ai goală pe tine, să săși? Pe tine te căuta mingea. Goala a dat pe lângă ea. I-a venit în picior să ducea singur. N-avea marcaj, n-avea nimic. Era singur cu portarul. Era el singur cu portarul dacă nu se întorcea. Și a strigat noi și a preluat-o și a trecut pe a doi. Bogdane, mai atent, băieți. Ai văzut ce gol ai ratat? Așteaptă să așeze, David, nu te grăbi. Haideți, că e pe noi! Pata cu noi! Bogdan, că nu-i nimeni aici. Eu, Andy, scuze. Vlade, cere mingea, Vlade! Mai repede! Cere mingea între ei! Atent, atent!
Bine, Nico! Mai sus, Maru! De ce mai dai? Vlad, ești lângă Mihai? Ce cauți lângă? Alergați, mă, că dacă nu alergați, nu faceți nimic. Dă-i-o. Nu decisiv aici, că te scoate din joc! Du-te! Nu, nu! Hai înapoi, David, n-are nimic, hai înapoi! N-are nimic! Bravo, bă, bravo! Du-te! Totul! Bravo! Și mă, dă-mă șut, bă, fricosule! Bogdi! Bun! A încercat cu dreptul, frate, nu-i piciorul, ce? Nu, e bine, e bine. Fii tot vorbesc. Păi nu, trage, n-am apucat, ne-a dat un blocaj, n-ai văzut că a fost din blocajul ăla? Hai, Maru! Atent, atunci, Davide, strânge! Hai, băi, David, fă-ți culoar, că stai mai după 8! Davide, strânge aici! Calm, întorci! Nu! Calm acolo, tată! Vorbiți, bă, frate, vorbiți! Andrei! Nu era lăsat, nu era nimic. S-a mai uitat. Ca să fii sigură, dacă... Băi, vină cu aici. Unde ți-e ghiozdan? Vină cu uite apă aici. Unde ți-e ghiozdan? Aoleu! Unde ți-e ghiozdan? Hai apă în ghiozdan, te duci și stau în ghiozdan. Ce faci? Lasă-mă, lasă-mă mai băgat tu duci căută-ți ghiozdanul. Și nu mai intra în teren, ai grijă să nu intri în teren. Are grijă, 50 minute. Ori mai trece. Mă, du-te cu ea, mă, n-ai caz, mă. Așa, haide! Și! Intră în ea, David! Nu! Hai să strângem, să-l ajutăm pe David! N-a ieșit, dacă n-a ridicat, n-a ieșit, hai! Bine, Hai, Vlade! Nu! Trebuia să dai mai tare, băi, uscatule. Pizda, mă, și... Bine, Maro! Alo! Ceaută centrala, partea cealaltă! Bine, Denis! Bravo, bă, Mihăiță! Hai, caută pasul! Ești la pas! Mișcă-te! Și! Ai acolo, 6 metri! Mamă! Bă, nu mai așteptați mingea, În centru, mă! Bogdan, în centru! Nu mai așteptați mingea! Așa! Hai, du-te! Dă mingea acolo, stativă! Stativă! Dă minge! Vlade, cer încet! Preluare, Vlade, pas! Vlad! Fă preluare tu! Păi da, dau din prima tot timpul!
Corner. Rămâi unul în spate aici la dublaj. Vlade, coboară mai pe spate. Nu. Și acum pas înapoi. Ce pas, că a vrut să-și o facă el. Corner. Corner, păi a vrut să-l facă bine pe stângul, dar... Te putem să o dea din prima. Hai, mă. Da! Ce-i acolo? Ce a făcut? Faul, faul. Ce-a făcut, mă? Au văzut un faul. Hai înapoi să ne retragem, ne așezăm. Urcă, Eric! Hai, Maru! Hai sus! David, marchează la om. Tăinea! Bun, bun, bun. Și te duci. Ne așezăm. Hai, deschide terenul. Dă-i pas! Pas! Vezi, bă, dacă o ții 100 de ani, e aceeași vorbă de... Bine, David. Davide, dă drumul la ea, mă, tată! Ale jumătate de teren degeaba. Luați-vă, oameni! Zidul meu e format din fundaș și central. Voi treceți jos! Denise, ia-ți om! Denise, ia-ți om! Aici-s 3 cu 2! Eu nu vă pună să învață cu eu nu offside. Dă sada acolo, offside, gata, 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 gata. Trebuia să iasă, a ieșit din rând. A ieșit din rând, păi a făcut ăștia pasul înainte și de asta a rămas... L-am prins. Nu, cui, mă? Du-te, David! Du-te, Davide! Ce să mai bea, mă? Bun, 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 bun. N-aveam ce să fac, dar n-aveam, mă, trebuia să fac o preluare, n-avea cum să dea din prima acolo. N-aveam, mă. Nici nu mai a apucat-o, de-abia a atins-o de ăla. A fost bine față. N-avea cum să dea din prima de acolo. Știu că tu ai văzut din asta la Finia, la Naval, la Pedri. Ăștia sunt alți băieți. Ai impresia că e Pedri? Oh! Bine, Bogdi! Tu, Denis, primul! Tăinea, mă! Nu așa, Denis! Hai, hai, tragem de noi! Atent, Andrei! Bine, Andrei, bine acolo! Haide, Bogdan, respiră! Bine, Bogdi! Denise! Nu mai intra așa! Se cer degeaba. Nu la adversar! M-ați împărșiat așa, nu uite, nu ține niciunul. Nu, nu, nu!
Bine, Mihăiță! Vezi că vine, Mihăiță, vezi că vine! Bun așa, haide că are timp! Pune presiune pe ei acolo! A ieșit. Bravo, mă! Bine, Darius, haide, haide! Hai, David! Out! Bun așa, bun, bun! Respirăm, respirăm, Bogdan! Denis, intră minge, nu până alunecare. Da. Sus, peste apărare! Nu acum. Pe Bogdan! Nu are mă pufulețe cu surprizele de la el. Hai, Bogdi! Dar nu tot nu știu unde e. E jos, unde ai stat, la teren. Uite apa, ia și bea din apa mea. Cu plăcere. Hai, coborâți! Hai să strângem! Mă puci ușor, mă, după banc. Du-te acolo, du-te acolo, zice că e PlayStation, ce? Nu eu jucat așa, cine a jucat eu? Aoleu, hai. Schimbă frunza! Hai, hai, hai! Tu, Nico! Tu de Nico! Tu înțelegi că nu am Și Maro! pufuleții acum, mă uit la mulți. Pufuleți când plecăm pe casă. Pas, pas! Uite-mă, te strei! Dă-i-o! Liber, bă, frate, bă, dar... Nu la poartă de acolo! Nu vrea, bă, să dea paște, bă, deloc. Respirăm aici! Să scoată în benzi. Hai mai sus! Antrenator! Noi dăm la... Hai, hai, hai! Ai, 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 ai. Transfer! Transfer! Uite, hăcăța de el, Petre! Hai, bă, zubă! Doamne, fere! Mihai! Da. Sus! Pe linia ultimă, pe linia fundașilor! Ce vrei, mă? David, pe linia Nu fundașilor! vin deloc. Denis, Vlad, coboară! Hai, Mihai! Tu, Nico! Pas! Bun! Și pas mai departe! Și dă-i-o! Schimbă partea cu Petrescu! Hai, hai! Intră în centrul ăla! Cat, protejăm! Respirăm! David în basket! Am zis că nu plec nicăieri, du-te jos, te joci, nu am chef de Băi, pufulețe. suntem prea aglomerați, deschide terenul ca să putem să primim! Ianis, Ianis! Nu greșim acolo! Băi, Denis, alargă, băi! Hai, Mihai, acolo! Hai să strângem, David! Bine, Andrei! Bine, Andrei! Bravo! Bravo, Andrei! Atent la oameni! Ia-l pe nouă, David! La nouă a venit! Bun așa, tu, Mihai! Hai, Nico, hai, Nico! Nu te grăbi! Păi dă tu semnil. Tu, Bogdan! Bun așa! O pui jos!
Nu trebuie să le mai dăm mingea. Bine, Mihăiță! Hai, Darius! Pune presiune pe el! Îl iei, bravo! Bine, Darius! N-are nimic, bravo! Bravo! La tobă. Dar nu știu să bală. Dar nu contează, te pune acolo și bătă la el. Păi de ce te-am luat cu mine? Păi și dacă nu știu să bală. De prea multe acolo, David. Hai! Ah, preluarea. Hai! Hai că de acolo poți să tragi. Bravo, n-are nimic, bravo! N-are nimic, bravo, băi! Hai, mai atent, Mihai! Care nu-i piciorul lui? A promotat? Hai, atent! Și la ofertă. Urcă! Gata! Bravo! Haideți, bă! Ia, Cristina! Ce bătare, bravo! Să nu te mână acasă, să neacă! Animalilor! Unde sunteți? Ia toba și bate la tacă. Hai la oameni! Păi nici dobă nu e, nici nimic, asta e. Păi, îl lași peste mâicoare și după aia începe să plânge. Atent! Bine! Bravo, Patrick! Calm! Dai gol! Bravo! Cu dă gol, că nu mi-a așa tare, da? Cu dă gol, că așa de face la care. Da, zi, Gabi! Inge! Are ceva cu mine, dar bine că i-am reflexe. Calm! Băi, hai cu
gol cu doi oameni, joacă lângă plece, e lângă tine la un metru. Aici dați, aici. Andrei, Bravo, bravo! Lasă-o să se joace și ea. alo! Așa, toate. Sus, rău! Bine, Maro! Bravo, Bravo, bravo. bravo! Paul, l-am marcat. Paul, mă comentez marocane că ai luat piciorul. Coboară jos! Unul singur acolo! Băi, pui 3 oameni ca să-i las pe ăștia în ce? Băi, unul singur tu zici! Atent, ieși! Ce-a făcut? A prins-o și a făcut și a făcut ea. Sus! Urcă! Hai, David! Schimbă partea! Dai drumul, dai drumul! Hai să mai facem o pauză, 5 minute, că mi-au sărit creierii din cap. 5 minute și mai dăm după aia. Mi-au sărit creierii din cap. David, schimbă partea acolo! Vreau să mai cumpăr 2 tone. Ca să avem... Dar uite, acolo, la galerie, la peluză. Nu e nimeni acolo? E probă de rezistență. Bă, lasă-o! Lasă-o că mai zăpăcit. Ce-a făcut? Haide! Gata. 5 minute de pauză. Eu zic să vă mutați jos lângă domnul Vlad. Hai! Tu, Nico, bravo! Hai, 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 hai! Hai, Maro! Cred că a fost cum să ia. Dacă dădea cu marocane, ai tras soarele rochi și de... Dar aia a rămas în urmă. Gata, nu mai bate. Nu? A fost, nu? N-am fost atent la fază, dar am văzut că se ducea bine, dar el era cam mult. Și îl cunoaște că îi place poman. Îl cunoaște, am văzut că-l știu. Dar îi bate soarele lui, că n-a văzut. Hai, Monico, dă-i-nea! Este, mă, bine, Mihaiță! Bine, mă! Bravo, băi!
toba. Ați înregistrat că ne-ați că mai dăm un gol. Liniște cu toba aia, cum după ce e doar familia acolo. Hai, Nico, acolo te-ai ferit de ea. Banii îți dau toba. Ia-o, frate, că m-a rupt ăștia. Nico. Veniți! Imediat, așteptăm. Mihai! Cobor fundal central! Hai, Fane! Patru și este 11 la mine. Intră 11, pardon. Hai, Haide, bă! Stefane, ai grijă! Bine, a intrat bine dinainte și încă și zice ai grijă. Să fiu în temă, că altfel nu e doar. Te găsim! Hai sus, linia, urcăm! Hai, Darius, dă-te mâinile alea! Fane, ia omul liber, Fane! Hai. Bagă piciorul, bagă piciorul! Așa, mă, noi! Da, bravo! De ce așa? Calm! Nu venea nimeni, Bogdane, calm. Bogdan! Ca și Alin Stoica. Da. Alin Stoica la fel. Bun, copilul de ce nu se face. Atent! Nu. Și are un camion acolo, petele alea, acolo de... Sau unde, dar parcă nu se aude, se aude mai gros. Bine, de ce nu sună? Strânge, Nico! Deci tu nu ai ce găsi, nu? Te-ai dus, Bogdan! Bine, bă. Ia uite, sunt 5. Bravo, Luca, bravo! Înapoi. Strânge, Petrescu! Strânge, Petrescu, mai aproape de Mihai! Nico, coboară, Nico! Schimbă! Hai, Maro, hai, Darius! Nico, a plecat! Hai că suntem singuri, a plecat Nico! Calm, Petrescule. Dă-i-nea, Fane. Pas! Dă-i-o, Nico! Bun așa, bună intenție, bravo! Hai înapoi acum! Bravo, bă, băiatule, bravo. Bravo, David! Hai, mă, care coboară, nu mai stă acolo! Stefane, fără mână! Hai, Nico, hai, Nico! Bine, Ianis! Da, bă.
Du-te, du-te, du-te! Bravo, bravo! Dacă vii la domnul să mă aduci. Bravo, David, bravo, bravo, n-are nimic, hai înapoi, bravo! Toți au băgat în spatele la... La maternitate, la cine? La cine? Păi îmi trimis numărul de telefon? Da, mă, da. Eu am zis să nu mai plec. Du-te cu 10. Dă-i, băi! Uite, stând de acolo frumos. Vrei să-i dau lui Vani? Vrei să-i dau lui Vani? Păi nu, am crezut că ție. Dai hands de acolo. Am înțeles. Din. Îmi trimite numărul pe Darius, WhatsApp. Maro, coborâți cu oameni. Nico, rămâne Nu, aici. să joacă cu ea, a doua Pe linia de fund. Păi, că mai e, nu de jucat. Hai, te pup, pa. Hai că o să-i zic unde. Cristi! Cristi! Dă-i și lui să se joace și el. Uite că e la Darius, uite, ți-o dă și Darius și o așa. Pane! Du-te, Pane! Du-te în zid! Arbitru! Maro! Nu, trece atacant David și el trece acolo. Calm, Maro, calm. Ești obilit? Bravo, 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 Maro, bravo, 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 băi. bravo, bravo. Bravo! Așa se joacă, bravo. Bravo, băi! Bravo! David, atacant! A plecat Nico! Bine, așa. Calm! Hai, ne așezăm, ați prea mulți în spatele mingii, haide! Pane, de ce ai luat galben? Prima de asta, bă, de ce așa? S-a dus cu talpa, mă, de ce? Și atacă întârzia și tot, pentru ce s-a dus? Asta lui Gherea a plecat de la 2 metri. Contează. Pac, 500 de Vali, mitasul. Vali, 500. 50 de bastoane. Hai să ai grijă! Bă, dar să nu se accidenteze, nu doar ceva. Păi da, Iurea s-a dus acum. Uite, stai pe acolo. În zona aia, a lăsat pe Trescu și a mai zonat. Și a revenit bine piciorul ăla, că până acum l-a avut ruptă, da? Și ce zici, stai așa, dacă l-am avut eu rupt, să poate Nu știu cum e, tu ești de unul la el e de unul la tine și de așa e Iar? picioare. iar o păzește. Abia s-a prins. Bravo! Hai, urcă! Uite-te la om liber, uite-te la om liber! Dă-i-o! În dreapta, dai-o! Nu! David, ori dau cum trebuie, ori dau mai departe. Păi așa nu mai am ce să fac. Era om în dreapta, liber, frate. David, calmează. Mergea pe centrare. Era Nico aici, care Nico avea Au plecat omul cu 3. Dreapta liber era era acolo. liber. Pane! Și David, stați-vă pe în spate. Lasă-l în pace. Nu mai pui și tu presiune pe el. Lasă-l. Singur. Că n-a vrut băiat. Ce vrei? Hai, Nico, atacă! Bagă piciorul! Așa!
S-au faultat între ei. Păi pleacă, dacă te-ai plecat, când eu în centru. Darius! Tu da și ce stat, Pane, uite-mă omul și omul! Hai, hai, hai! Nico, vă faceți în schemă, nu mai vă duceți imediat pe o schemă. Sări, sări. Am o fricosule. Hai, dă-i ea. Atent, atent, atent acolo! Bine, David! Bine! Bine, David! Bravo, bravo! David, hai de calm! Hai, Nico, bagă piciorul fără frică! Bagă piciorul! A luat-o cu mâna, dar n-a văzut de data asta. Așa! Bine! Bine, hai! Ia uite, de ce e dat de frică? Hai, hai! Bravo, hai! Hai, hai, hai! Da, prea lungă. Bine, bine! Bine, bă, Mihaiță, bă, băiat! Vezi că urcă, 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 urcă! Vezi, dai-o, dai-o, dai-o! Ce să-i și-a făcut? Dai-o! Bravo, e bine! Hai cu centrare! Toma! Bă, și noi m-am mă și pe poartă! Haide, haide, bravo, David, gata, haide! N-are nimic! Da, dar dacă tot continui cu greșeli de astea, n-are nimic. Păi ce vrei să facem? Calm, calm! Bravo, bă, Mihaiță, bravo! Asta discută la vestiar, nu aici. Bravo, Mihaiță, hai! Du-te, du-te! Faul! Stai, bă, băiatule, poate. Hai, Mihai! Cam departe, trebuie centrat. Dacă o trage tare pe poartă, e poarta mare. Știi cât e poarta aia de mare? Da, mă, da. Chiar dacă vedeți voi că tot e departe. Eric! Tu ridice peste tot. Te ridice peste tot. Nu așa. Nu așa. Nu așa. Hai, n-are nimic, hai Mihaiță, hai înapoi, bravo, haide! Tu, Bogdi! Hai! Bravo! Bine, Bogdan! Mai put! Bravo, așa se joacă, hai, simplu se joacă și cu pas! O, mă, de ce ți-ai mai făcut acolo? Trebuia dată din prima acolo. Hai să strângem, hai să strângem! Bine, bă, Mihaiță, bă, bravo! Hai, coboară, coboară, coboară! Oare nu mai poți, deja te-ai aplicat? Nu mai era, ai văzut? Gata, s-a scupat de cine? Pane! 5 ture până la minimum și de la gata. Faul, faul! Hai, gata, gata, te-a dat faul. Hai, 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 hai. Are unul și ceva. Cum ia galben degeaba.
Nico, 50 de lei. Radule, 50 de lei am 50 de bastare. Lui Nico. Ai fault. Ce mai? Nu, am jurat. Cât, bă, stai de vorbă cu ele, scrii degeaba lui. Nu mai e Eugenii luna asta. S-a terminat cu mecul și cu shawarma. Vezi că ai omul la jumate liber. Dai pas, atât, atât. Simplu, simplu. Hai. Da, are forță, are forță. Bravo, Mihaița, haide, hai înapoi. Bravo, Mihai. E tank ăsta, e tank. Și alergă bine, și fizic bine. Și trage la poartă bine aici. Tot. Haide, că pe partea aia nimic. Calma, așteaptă! Ia! Te-ai împiedicat, mă? Te-ai împiedicat? Ai dat-o de... I-ai rupt gâtul. Bine, Ianis! Dai drumul! Gândești prea greu, bă! S-a făcut prea mult de ei și vrea să facă scărițe, dar unde pe nu tu jumătate de metru vrei să dai pasă? Intră prea mult în el. Dacă le zici continuu. Nu mai pot eu, că le ia și la capăt. Zic așa, dacă le zici bine, continuu. În câțiva le dai niște capace în clățări și în poză clățări după aia. Dă-i-nea! Unde ai dat-o? Unde? Ce ai vrut să faci? Uite! Nu, dar ce a vrut să facă el acolo? Că era de dat pasă simplă. Ăsta joacă, face bine jocul la offside, dar aia ajunge greu după mingi. Mai merge cu bomana, că e un boman de aici. Mergeau odată. Nu, dar și acolo, la Marocan, nu știu, dar e și cornerul ăla de-a dat al doilea gol, mie mi s-a părut că e tot opția la Marocan. Da, asta. Adică nu mi-am dat seama. Dar la ăla nu-mi fac greu, că, adică și dacă zicea arbitru că e și altul că nu e, cred că îi place pe omul ăsta. Pas! Ne intră în el și la urmă să Bravo, așa ieșim de aici, așa, bravo! Hai, Bogdi! Ești liber! Ți-a plecat Nico! Ala e! Hai, Nico! Până i-a dat. Intrați în offside până i-a dat. Intrați în offside până i-o dă. Merge cu ea, dă-i-o frate să alegi după ea. Păi spune dracu, ce acolo a fost 2 meci. Eu să dau offside. Hai, Darius, dă-mă. A dat-o bine, dar N-a avut cine să fie. oricum nu la ava era peste. Du acasă! Du acasă! Du-te, bă, ia! Așa e acoperitoriul. Nu lovit-o bine. Vrea să încerce cu oricum pe așa. Sus acolo, Mihai! Nu mai avea. El era mult în colțul ăla. Dacă încerca colțul scurt, era mai ok. Că nu mai poate Mihai. Ce mă? A stupat. Ce faci, mă? Ha? Ce faci tu? Pe urmă, ce faci treabă? Îi dăm un baie prin aia. Dă un bai. Ca să poți să băgăm un baie. Bune, ai treabă? Băgăm până la Sazana să nu niște mici pe niciun gătar. Ha? Nu m-a zăpăcit pe amic. Bate repede! Bate! Facem? Da. Că și Mariu, ce la fel. Haide! A dat-o fix în 3. Nu era niciunul acolo. Bine, dar... Care căutare, dar
Lasă-mi dracu de mâncare. Că ăla pot să-l aprești cu cele mele. Coboară jos! Nu lăsa foame! Antrenamentele, le vezi? Când zic eu, du-te mă la antrenamente! Lasă-mă că... Bravo, băi, Mihai, bravo! Bravo, băi, calm, calm! Hai și acum calm, calm! De ce mai e? Hai, Darius! Atacă! Băi, na! Bravo, bă, dracu, bă, frate! Hai, hai! Așa! Ieși, ieși, ieși! Și așa! Ia uite! Hai! Calm, calm, Nico! Cine e atunci? Hai, dă-o în care! Și Nico! Bine! Oh, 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 oh! Bine! Bravo, uriașule! Bravo, uriașule! Ai văzut? Ați luat preloc în brațe! Bine, mă! Bravo, Nico! Ești bun! Bine, mă! Consumă asta! Dă-o înapoi, că o dăm și la următorul meci! Facem noi chestia pentru galbenul ăla! Hai că îți mai dă o șaurma luna asta! Milionul, Radu! Stai, bă, că a luat galben! Cât e, mă? 3? 3. Da, păi nu, că are unei corpul acolo și alea. Și a dat și centrarea acolo. A dat bine în ea. Bine, a dat-o sus, aia a fost chestia, a dat-o sus. A dat-o pe jumătate. Ei, trebuie să o dai când trebuie. Ce a făcut? Ce nu le convine? A dat 2 ani, scap. Păi minge, păi trebuia la jumătate. Nu, la jumătate. N-am stat acolo la jumătate. Un joc bun. Bine, bine, hai! Hai, Pani, hai, Daniel! Așa se apără, bravo! Hai că n-are spațiu! Aia ta e. Bravo, Bogdane, n-are nimic! Ieși, Nico! Bagă piciorul! Bravo, mă, bravo! Calm, calm! Hai, dă-i drumul la minge, așa! Tot cu el! Bravo, Nico! Bine! Prea lungă, prea lungă, nu mai pot. Bravo, bravo, n-are nimic, n-are nimic, a fost frumoasă, n-are nimic! Bravo, bravo! S-a luptat. Bravo! Așa se joacă, pe poziție viitoare, foarte bine! Hai, Pani, ies! Tu, Nico! A luat-o pe burtă, mai cum s-a Unul jos! Vine, Mihaiță, vine! Totul! Totul! Concentrează-te! Hai să ne retragem! Ți la om, Nico, ți la om! Ianis! Urcă, bă, Ianis! Ai văzut? Hai, Davide, hai, Davide! Sus, urcăm! Urcăm! Nu trece! Hai, du-te! Hai, David, pune presiune pe el, pune presiune pe el! Tu, Nico! Dar nu-i avem. Noi avem, dar n-a prins sus. Ușor, mai avea rost. Dă-mă ciubă. Hai! Hai! S-a împiedicat că n-a fost nimic, te-ai împiedicat în minge. Bine! A fost în minge, s-a împiedicat.
că nu l-a prins. N-are nimic, haide, ridică-te! Hai, hai! Offside, e offside, e offside, e offside. E offside. Bravo, bă, bravo! Vedem noi de aici dacă e. O bate soarele, voi! O bate soarele! E mai la transmisiune dacă e ceva. Împărțiți-i voi, toi! Împărțiți-i voi, se vede urât. Știi când a fluierat ale ridică, și a arătat. Haide, hai, hai! A arătat offside. Că se obișnuiește cu chestia. Hai, hai! Bă, ești nebun, păi 50 de bani ăla. De la unul este GR-ul, domnul, păi Bogdane, de ce așa, Bogdan? Nu ca sfat pentru ea. ce faci tu 50 de lei? A fost aportarul, s-a dus cel. A luat și Bogdan? Nu. Nu, da. A fluierat la facă, e Bogdan. Da, ce? Nu mai e respectabil că n-ai fost acolo. Și să fii atent să învețe când e ca arătam la susținut să-și facă indicatorul. Hai, Ștefane, hai, Ștefane! Arbitru, știi? Aproape a fost un cercul de arbitru. Ei, stai jos! E a treia oară când vă spun eu! Bun băiatul ăsta cu numărul 9. Da. Da-i-o! Așa să știi, adică calm, Nu, joacă bine. Bine, mă! Bravo, bravo! Bravo, Darius! Hai, capul sus! Nu, e... Cal le calculezi. Gândește. Mamă! A sărit gata. Te-a supărat mingea aia, Mihai, vrei să o spargi? Nu. Hai, stați! Dai-o! Bine, iau! Și... Este, băi! Bravo, Bravo, băi! Bravo, băieții! Bă, da, bă, când vă dă galben, dați și gol ca să se șteargă? Păi nu, bă, când ea galben să taie șaorma, știi? Zice, luna asta pauză șaorma, dăm un gol să se șteargă galben. Bravo, David! Dăm un gol să luăm o șaorma, știi? Trebuie să stai cu gura pe ei, că dacă nu stai cu gura pe ei... Uite, David a dat el al doilea gol. Finalizează foarte bine de acolo. Lovește foarte bine. Foarte bine lovește. Bravo! Respiră, Mihai, respiră! Bine! Bravo, mă, bravo! Bine, Fane! Am dat ofițer. Bubuiește bine, Fane. Până jos! Tu, Petrescu, bine! Bine! Și pas! Ești! La picior! Mihai! E bine, lasă! Nu mai sus, nu știu. Peste jumate e... Pas! Hai să jucăm în pas! Pas! Ăla e! Calm! Fane, uite-te după soluție! Hai, Bogdi! Dă-i-o! Ce tu? Oleo! Băi, ce e aia, bă, frate? Ăsta e de roșu, tată! Nu, acum ți-am zis. A intrat ăla de-a rupt. Tati, te rog frumos, nu? Tati, ăsta e de roșu, tată! A intrat din spate cu talpa pe tendon! Roșu direct, cum să atac din spate cu talpa pe tendon, e roșu ca la orice regulament. Din spate atac, n-a căutat mingea, n-a căutat nimic, a căutat piciorul adversarului.
Eu vă spun, uite, vă uitați pe YouTube pe filmare să vedeți, a dus cu talpa pe tendonul lui. Patrica, ai obosit tăticule? Ai stat la soare să nu te-am trezit? Carton de uite și zilul ăla. Ce vrei, băi, ia vină. Vină, mă, zi mie ce vrei, băi. Vrea carton de... Hai să mergem acum și facem. Hai că la urmă mergem la Eva și... Mergem. Și carton. Mici, zârnați. Deja s-a închis? Și ați chemdat, unde-i chemdat? Hai, și ghiozdanul, caută și ghiozdanul, te rog frumos. Dacă are și de la coțetul și cum zice. Tigălit. Băi, băi! Eu și cât la tăia să zic. Până la Lidl să iau. Da, frate, oprește totuși aia și îmi spui ce și... Fără faul, fără faul, fără faul, fără faul. Atât. Calm! Calm! Atât. Calm, Mihăiță, calm! Urcă, urcă! Te uiți pe teren, așa, vezi că vine de spate. Și pas, acum nu am pas. Aleargă mingea, nu mai alergați voi. Bate bola. Atât. Dacă spray a dat Alina, cred că chiar merită tot. Vede el mâine. Alexe, pune mâna și aleargă acum! Bine! Ia prinde și pe asta. Băi, Toma, băi! Hai să mă cu lungul. Uite-mă și